Odată cu formarea stratului de gheață pe lacuri apar și primele probleme. Salvatorii atenționează părinții să aibă grijă de copii și să nu-i lase să se plimbe nesupravegheați în apropierea bazinelor de apă. Acum avem cel mai periculos strat de gheață. Acesta are o grosime de aproximativ 2 cm și nu este destul de solid. Locuitorii din preajma iazurilor de la Sculeni spun că atunci când îngheață, aceste bazine devin periculoase. Sunt oameni care timp de iarnă scală în iață și copiii nu văd că acolo cineva a fost și Uneori copiii, fiind fără supravegherea părinților, se plimbă pe lac, chiar dacă gheața este subțire. Odată cu venirea frigului pe râuri și lacuri, se instalează gheața. Nu vă lăsați însă păcăliți, stratul de gheață este foarte subțire, iar mersul pe ea este foarte periculos. Potrivit departamentului situații excepționale, de la începutul sezonului rece s-au unecat 5 persoane, dintre care 4 erau copii.